Salutare, lume, sunt Nicolașes, iar astăzi facem al treilea episod cu Team Deathmatch Fortress. Și cam am probleme cu mouse-ul. Credeam că nu pot să-l iau pe ăsta. Și că m-a luat ieri, băgăm și pula. Îmi ia de proastă. Morți că mi-e toți adversari. Pe tine te-am luat și aveam și viață. Ai shit. Mamă, dar ce m-a luat? Că și am așa pe el. De prost care e. Bă, dar măta, morții. Da, yes. Pe tine. Aha. Frate, da, ce mă nervează mouse-ul ăsta. Și apropo, dacă vrei să mai stăm de vorbă, vă pot explica de unde am fost eu săptămâna altfel. Păi, ieri n-am fost nicăieri, marți am fost. Azi e joi, azi n-am mers la școală, că oricum se vrea să-mi pun aparatul de jos. Da, pot să vă rog să nu fie, sper să nu fie un prost care se râde de mine. Dar nu l-am luat ca să fie la modă. Eu și marți am fost la Laser Max pentru că ăsta cu lasere. Un fel de bătaie cu lasere, dar e în viața reală. Adică nu e ca un joc, adică e ca un fel. Imaginați-vă că e un fel de crossfire sau counter sau cum vrei să-l luați, doar că sunteți chiar voi înșiși, adică e în viața reală și adică știți. Ce fac și eu? Adică e o chestie, adică e un lucru care te bat cu asta. Și pur și simplu a fost super. Ai o singură armă și o vestă, iar scopul e să îi împuși pe inamici. A fost ceva gen Team Deathmatch, dar puțin mai ciudat. Adică te spawna din ce loc ai murit, unde vrei, adică după ce unul de la echipa adversă te lua, tu le înviai în 5 secunde. Nu de aia să te duci la bază sau chestii de astea. Măta, ce-aș fi să-l iau. Și a fost tare pentru că în primul rând, pentru că era ca un fel de fortăreață de asta. Nu mă că nu am văzut bine. Adică era ca adică eu îmi imaginam că e un fel de ăsta așa sau cum să zic. Credeam că e acolo sus. What the fuck? Bă, să-mi bag pula în el. Iar acum nu mai e, what the fuck? Eu cam am probleme cu mouse-ul, v-am zis? Da, v-am zis. Și chestia e că eu vreau să zic că eu îmi imaginam să fie un loc așa pătrat sau îndreptunghiular cu niște butoaie după care
10 ori mai diferit, adică a fost ca un fel de fortăreață sau a fost imens locul. În al doilea rând mi-a plăcut pentru că te distrai, era ca un fel de Counter în viața reală. Și oricum la Counter doar la sol ce găsesc mai bine un fel de microbot. V-am spus că aveați doar o armă sau nu. Spun acum că avea doar o armă, adică pistol. Deci era mitralieră. Dar era de fapt pistol și locurile de 2 și 3, că au fost 3 runde. Cum să zic, eu am campat și prin campat vreau să zic după ce eu moram, stăteam lângă ei și după 5 secunde după ce le înviau, eu moram iar. Campat. Asta e nou cu Storm the Flash. Bă, măta. Tu-ți gura, mă. Da. Dar nu l-am... Cred că și-ai avea totul pistoale. Adică double. Bă, dar măta. Trebuia să o iau pe acolo. Vreau să las să se miște. Ne mai iau și eu pistoalele pentru că se mai oprește. De un colțișor al meu merge mai bine. Și cred că și de la asta țineam de colțișorul ăla pentru că era mai important. Adică mai aproape de mine. Adică mai în jos de unde e click în stânga și mai în dreapta. Cred că vă dați care colțișor și ne mai ușor așa și ai cred că o să fie până la mine. Hai mă măta, futu-ți gura, mă, îmi bag picioare. Dar mă, și tu futu-ți gura. M-am decapat, că le timp. Na, boule. Aveam grenadă. Dar de ce de fiecare dată mă uit grenadă? Deci n-am putut de fiecare dată și era domnul că o să cam încâi de fapt am masă ăsta. Cred că ne revedem în seria noastră care o facem puțin cam la mergi cu Busit, adică banda de episoade și noi nu mă prea de el. Da, mapa mea mi-a dat așa și stai. Bă, tu te uiți? Ai, și... Mamă, ce mă enervează când nu-mi dau pe acolo. Parcă ultimul episod a fost... Mă enervează de pușca 4-1. Că, deci nu mă enervează